Agenției Culturii și Cercetării și Edilul Capitalei au inspectat clădirea Filarmonicii Naționale Serghei Lunchevici. Ce au apărut niște lucrări, din ce am înțeles, trebuie să vedem cine le făceau, ce condiții le făceau, ce dură de stingere, dar din ce înțelegem niciunul informații, e distrus obiectivul. Autoritățile vor organiza în scurt timp consultări cu societatea civilă privind viitorul proiect al Filarmonicii Naționale. Deja a fost deschis contul de către guvern, unde toți persoane fizice, juridice, toți care doresc, vor contribui și știu că sunt mulți doritori. Eu sunt ferm convins că astăzi, mâine, 1 milion de lei, 800 la cei care am vorbit eu ieri, vor fi transferați pe cont și în anul viitor să începem construcția. Între timp, o vinărie a anunțat că va scoate la licitație 2 din cele 30 de sticle de vin Buchetul Moldovei din anul 1973, cel mai vechi din colecția de aur a Republicii Moldova, iar banii vor fi donați pentru reconstrucția clădirii Filarmonicii Naționale. Prețul de pornire pentru o sticlă de vin este de 60.000 de lei. Pe de altă parte, ambasadori și lideri politici din țară au venit cu mesaje de susținere. Ambasadorul Uniunii Europene în Republica Moldova, Peter Mihalco, a scris pe Facebook că a văzut cu mare tristețe dezastrul ce s-a bătut asupra clădirii Filarmonicii din Chișinău. Acesta a menționat că Filarmonica este un loc central pentru cultura și muzica națională și internațională, un loc drag tuturor oamenilor din Republica Moldova, și că este alături de ei în aceste momente grele. Ambasadorul Statelor Unite la Chișinău, Derek J. Hogan, a scris că e profund întristat că în urma incendiului devastator a fost distrusă clădirea Filarmonicii Naționale din Chișinău. A fost o tragedie să urmărești cum o clădire atât de frumoasă din centrul Chișinăului, cât și o parte a patrimoniului cultural au fost pierdute. Liderul Partidului Acțiune și Solidaritate, Maia Sandu, a scris că nu ne putem permite să pierdem o instituție de cultură atât de importantă pentru țara noastră. Aceasta mai scrie că Filarmonica este mai mult decât o clădire, este o vatră culturală care decenii de-a rândul a găzduit mari artiști și evenimente de excepție ce au încălzit sufletele a generației de iubitori de artă. Și președintele Pro-Moldova, Adrian Candu, și-a exprimat regretul într-o postare pe Facebook. Acesta spune că pierderea Filarmonicii este dureroasă și că ar trebui să fie implicați cei mai buni specialiști, astfel încât țara să aibă în cel mai scurt timp o nouă filarmonică.